Bună ziua și bine ați venit un nou episod. Astăzi o să facem slam dunk-uri free 2. Da, hai să începem. Acesta este primul. Nu mi-a reușit, dar în fine. Acesta este al doilea. Da? Acesta este al treilea. Da. Acesta este al patrulea. Da. Acesta este al cincelea. Care fac acum. Da. Și acesta, adică ultimul, va fi a șaselea. Da, cam atât a fost pentru episodul ăsta, da. Am o întrebare. Două întrebări. Dacă știți niște explicații de editat, de fel de Formula Go, să scrieți pe mesaje, da? Și să mai primez provocări nebune, cred, pentru că n-am cu ce să filmez. Da, cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Pa!